Am auzit pe mulți spunând: Iisus nu sfărmă zăvorul, El bate însă încet și blând, dar tu deschizi, nu Salvatorul. Odată însă, în viața mea, Iisus, vărând prin ușă mâna, mi-a zis: eu totuși pot intra, căci eu sunt Domnul, tu țărână. Dar n-ai intrat și-am plâns cu amar, neînțelegând de ce nu vine. Dar El n-a vrut ca un tâlhar să tragă ferul pus de mine. Când i-am deschis, era târziu. El dispăruse în umbra serii. Orașul întreg părea pustiu și m-au lovit pe drum străjerii. Abia în zor ne-am întâlnit în Ghețimani pe o cărare, El, cel neprihănit, iar eu, țărână cu zăvoare. O, frate drag, frate drag, Iisus e blând, El stă la ușa ta și bate, El poate să o sfărâme oricând, dar dragostea din El nu poate. Amin.